Dacă cineva ți-ar fi spus acum câțiva ani că un soft va face rapoarte în locul tău, îți va răspunde la e-mail-uri sau va face cercetare în câteva minute, sunt sigur că ai fi râs. Însă știm cu toții, nu mai e de mult o glumă. Și mai știu că mulți dintre cei care se uită la acest clip și-au pus cel puțin o singură dată întrebarea, chiar dacă n-au spus-o răspicat. Oare AI-ul îmi pune în pericol jobul? Voi fi afectat de disponibilizările care se petrec în toată lumea? Răspunsul sincer depinde. Și nu depinde de AI, ci depinde foarte mult de tine. Pentru că nu AI-ul îți va lua jobul, ci dacă se va întâmpla, cel mai probabil o va face un om care folosește AI-ul mai bine decât tine. Și tocmai despre asta vorbim astăzi în acest clip, pe care îți recomand să-l vezi până la final pentru a vedea cum rămâi relevant în jobul tău. Hai să fim sinceri o secundă. Când te gândești la inteligența artificială, ce-ți vine prima oară în minte? Roboți, filme SF, poate ChatGPT pe care l-ai încercat sau îl folosești de zi cu zi? Frica asta față de tehnologie nu e nouă. S-a întâmplat cu internetul, cu calculatoarele, cu automatizarea din fabrici. De fiecare dată oamenii au spus gata, ne predăm joburile. În schimb, joburile nu au dispărut, ci s-au transformat. Problema nu e că AI-ul e periculos, ci faptul că oamenii stau și așteaptă să vadă ce se va întâmpla în următorii ani, în loc să înțeleagă ce se schimbă în prezent. Și eu am văzut asta de aproape, în primul rând în business-urile în care sunt implicat și apoi în discuții punctuale cu oameni din diferite domenii. Oameni din HR, manageri, profesori, contabili, toți au aceeași întrebare. Ce înseamnă să fii relevant în ziua de azi? În primul rând, relevanța la job nu a însemnat niciodată să fii omul care știe cel mai mult, ci să fie acela care rezolvă problemele. Și acum, pentru prima dată în istorie, avem un instrument, și anume AI-ul, care ne ajută să rezolvăm problemele mai repede, mai eficient și cu mult mai puțin efort. Hai să punem puțin în context. Dacă ai avea de făcut un raport care de regulă îți ia 3 ore, iar eu îți ofer un instrument prin care îl faci în 20 de minute, ți-ar rămâne 2 ore și 40 de minute cu care ai putea să faci ce dorești. Ar fi timpul tău liber. Acesta e avantajul competitiv real. Nu e vorba că AI-ul muncește în locul tău, e vorba că tu împreună cu AI-ul poți face în 8 ore ce alții fac în 3 zile. Și angajatorii au început să vadă asta, clienții și ei, și piața în ansamblu pune accent din ce în ce mai mult pe productivitate crescută, cu ajutorul AI-ului. Sunt deja domenii unde angajatorul, dacă ajungi la un interviu, îți va cere să demonstrezi cum folosești și cât de bine folosești AI-ul. Nu mai e vorba de dacă, ci cât de bine îl folosim și cât de productivi suntem alături de AI. Astfel, întrebarea care survine în prezent nu mai este ar trebui să învăț AI, ci cât timp mai am până devine obligatoriu la muncă. Și acum ajungem la partea pe care puțini o spun răspicat, și anume nu trebuie să devii programator, nu trebuie să dezvolți modele de AI și nu trebuie să înțelegi cum funcționează din punct de vedere tehnic. Ce trebuie să înveți este să comunici cu AI-ul, să știi ce să-i ceri, cum să-i ceri și în ce format. Să știi să rafinezi răspunsurile, să le treci prin propriile filtre ale gândirii, adică să ai o gândire critică. Gândirea critică va fi în următorii ani un diferențiator principal pe piața muncii, indiferent de jobul pe care îl ai sau domeniul în care lucrezi. Tehnica prin care obții rezultatul scontat de la un model de limbă AI se numește prompting. Prompt engineering este skill-ul sau jobul care a devenit din ce în ce mai relevant și cu siguranță va rămâne în piață mult timp de acum încolo. Nu necesită cunoștințe tehnice, e la îndemână pentru toată lumea și îl poți învăța foarte ușor. Sunt câteva elemente pe care trebuie să le înveți, să le ții minte și să le folosești mereu pentru a obține un răspuns cât mai clar și cât mai relevant, de la orice model de limbă. E o abilitate ce se învață în zile și nu în ani, ca programarea, de exemplu. Datorită AI-ului, bariera de intrare în zona tehnologică a scăzut extrem de mult, astfel încât multă lume poate face chestii ce înainte necesitau echipe întregi de programatori sau de experți în IT. Gândește-te că AI-ul e ca un angajat nou, extrem de inteligent, dar care a ajuns ieri în compania ta și n-are idee ce se petrece acolo. Dacă îi vei da instrucțiuni clare și îi vei spune ce să facă, vei obține rezultate remarcabile. Eu am văzut asta atât în companiile noastre, cât și la clienții cu care lucrez pentru integrarea inteligenței artificiale, cum oameni care nu se considerau deloc tehnici, prin aplicarea câtorva principii simple și prin folosirea AI-ului în scrierea de e-mail-uri, generarea de rapoarte, analiza de date și poate automatizări simple de sarcini repetitive, fără cunoștințe tehnice, au devenit cei mai productivi oameni din echipa lor, fără să fie tehnici înainte, fără să învețe programare, cod sau alte chestii complicate care de regulă se învață în luni sau ani. Și asta nu pentru că erau mai deștepți decât colegii lor, ci pentru că au vrut să învețe să folosească această unealtă numită AI și să obțină un avantaj competitiv în fața colegilor. Așadar, dacă ești la început și nu știi de unde să pornești, îți dau 3 pași simpli. Primul,
descarcă ChatGPT sau Claude. Sunt planuri gratuite, nu trebuie să plătești absolut nimic, îți faci pur și simplu un cont cu adresa de e-mail și pune întrebări legate de jobul tău. Vezi dacă știe ceva din domeniul tău, cu siguranță va ști, și întreabă-l dacă te poate ajuta cu ceva în munca de zi cu zi. Al doilea pas ar fi să depistezi un proces repetitiv din munca ta de zi cu zi. Poate fi un raport, un e-mail sau orice altă sarcină repetitivă care îți consumă timp și nu aduce neapărat valoare adăugată muncii tale. După ce ai depistat-o, încearcă să o delegi AI-ului. Indiferent că vorbim de ChatGPT sau Claude, încearcă să faci asta. Vezi dacă te poate ajuta. Dacă nu te poate ajuta, e posibil să ai nevoie de câteva automatizări simple făcute cu N8N, Make, Zapier sau alte softuri de genul. Chiar dacă pare puțin mai complex, vei găsi aici pe canalul meu de YouTube detalii și despre aceste softuri, iar dacă informația nu e prezentă la mine pe canal, pe YouTube sunt sigur că vei găsi. Informația e foarte răspândită în ziua de azi și, cel mai important, este gratuită. Dacă vrei informație ceva mai structurată, poți face cursuri special pentru asta. Dar despre asta discutăm mai târziu. Al treilea sfat, foarte important, ar fi să nu rămâi dezamăgit. Dacă vezi că nu ți iese din prima vreun task, vreo sarcină pe care vrei să o automatizezi, nu înceta să folosești AI-ul. Așa e la început. Ține minte că atunci când ai încercat să înveți Excel sau alt soft cu care lucrai de zi cu zi, a fost la fel. La început a părut greu, dar apoi te-ai perfecționat. E fix la fel și cu AI-ul. Vei vedea că pe parcurs vei deveni din ce în ce mai bun și îți vei ușura munca pe zi ce trece. De curând, cei de la Claude au lansat un produs care se numește Cowork. Claude Cowork. După părerea mea, e cel mai bun tool pe care îl poți folosi în prezent pentru productivitate. Îți generează de la rapoarte Excel, îți analizează foldere întregi pline cu rapoarte, documente. Practic, îți face o muncă care dura ore să dureze minute. Într-adevăr, are și un cost asociat, pleacă de la câteva zeci de dolari, dar merită cu prisosință. Așa că, pe lângă cei 3 pași pe care ți-am spus mai devreme, sfatul meu este să instalezi Claude pe computer și acolo vei găsi o secțiune de Cowork pe lângă chat. Aș vrea să încerci Claude Cowork și să-mi spui în comentarii dacă ești mulțumit și dacă ai văzut vreo schimbare în munca ta de zi cu zi după ce ai început să-l folosești. Dacă ai ajuns până aici, e clar că ești omul care vrea să învețe ceva și nu să ignore ce se petrece în jurul lui. Așa că te încurajez să înveți în continuare. În curând voi lansa o comunitate gratuită unde voi aduna o mare selecție de tool-uri AI pe care le poți folosi în viața personală sau la job, de tutoriale N8N de automatizări simple, unde vei putea să înveți și să spui bazele automatizării. Până atunci, te încurajez să-mi dai un follow, pentru că de acum încolo vei vedea pe acest canal lucruri foarte interesante, utile, atât pentru muncă cât și pentru viața personală.